Bună tuturor și bine ați venit pe canalul nostru! La extremitatea sudică a continentului european se află un teritoriu care sfidează dimensiunile sale reduse prin complexitatea și importanța sa istorică. Acesta este Gibraltar, un loc în care influențele britanice și mediterane ne coexistă într-un echilibru unic, iar trecutul militar, mitologia antică și realitatea contemporană se împletesc într-o poveste continuă. Deși poate fi traversat într-un timp relativ scurt, Gibraltarul a reprezentat de-a lungul istoriei un punct strategic de o importanță excepțională, motiv pentru care a fost disputat cu intensitate de unele dintre cele mai puternice imperii ale lumii. În această călătorie vom explora nu doar suprafața acestui teritoriu, ci și straturile sale ascunse, de la drumurile care conduc spre el, până la rețelele subterane construite în inima stâncii și fauna care a devenit simbolul său. Călătoria noastră începe în Malaga, un oraș emblematic în sudul Spaniei, unde istoria și modernitatea coexistă într-o armonie specific mediteraneană. Rămâneți aproape, vom face un material special din Malaga. Pe măsură ce părăsim acest centru urban dinamic, peisajul începe să se transforme gradual, dezvăluind diversitatea geografică a regiunii Andaluzia. Autostrăzile bine întreținute se întind de-a lungul coastei, oferind priveliști spectaculoase asupra Mării Mediterane, în timp ce localități precum Marbella și Estepona ilustrează contrastul dintre luxul contemporan și tradițiile istorice adânc înrădăcinate. Pe măsură ce ne apropiem de destinație, schimbările devin tot mai evidente, intensitatea vântului crește, atmosfera capătă o notă mai sălbatică, iar orizontul este dominat de apariția unei formațiuni geologice impresionante. Stânca Gibraltarului se conturează treptat, impunătoare și solitară, ca un bastion natural care marchează granița dintre două lumi. Această formațiune, alcătuită din calcar și având o vechime de mii de ani, reprezintă nu doar un element geologic remarcabil, ci și un simbol al continuității istorice. Strâmtoarea Gibraltar, care separă Europa de Africa printr-o distanță de aproximativ 14 km, a fost dintotdeauna un punct de tranzit esențial pentru navigație, facilitând legături comerciale, militare și culturale între continente. Ajungând în La Línea de la Concepción, ultima localitate spaniolă înainte de frontieră, tranziția devine perceptibilă nu printr-o schimbare abruptă, ci printr-o subtilă reconfigurare a elementelor culturale. Unul dintre cele mai distincte elemente ale Gibraltarului este fără îndoială aeroportul său, considerat printre cele mai neobișnuite din lume datorită modului în care infrastructura sa interacționează direct cu spațiul urban. Pista aeroportului traversează principala arteră de acces în teritoriu, creând o situație rar întâlnită în care traficul rutier și cel aerian coexistă în mod direct. În momentele în care un avion se pregătește să aterizeze sau să decoleze, barierele sunt coborâte, iar circulația este temporar suspendată, transformând această intersecție într-un spectacol unic al sincronizării dintre tehnologie și organizare. Originea acestui aeroport este strâns legată de contextul geopolitic al celui de-al doilea război mondial, când necesitatea unei baze aeriene strategice a determinat extinderea terenului în mare și construirea unei piste adaptate condițiilor locale. Provocările tehnice sunt semnificative, întrucât vânturile puternice generate de întâlnirea maselor de aer din Atlantic și Mediterană creează condiții dificile pentru piloți care trebuie să beneficieze de o pregătire specializată pentru a opera în acest mediu. Numai piloții cu cel puțin 10 ani de experiență au voie să aterizeze aici. Chiar la granița Gibraltarului puteți citi și despre rolul Gibraltarului în timpul războiului civil spaniol dintre anii 1936 și 1939, cum a fost un loc de scăpare pentru mulți spanioli și cum, după război, dictatorul Franco a restricționat accesul celor din Gibraltar pe teritoriul Spaniei, interzicând inclusiv permise de lucru sau pașapoarte emise în Gibraltar. După moartea lui Franco, Gibraltar a revenit la normal și din 1985 este o țară deschisă inclusiv pentru turiști. Prima poartă construită pe acest loc datează din 1160, de pe vremea maurilor, când conducătorul lor a vrut să construiască aici o așezare sub numele de Orașul Victoriei.
Piața Casemates, astăzi un spațiu social animat, a fost în trecut un punct strategic militar, unde soldații erau staționați pentru a apăra teritoriul în perioade de conflict. Centrul Gibraltarului oferă o experiență urbană distinctă, caracterizată printr-o sinteză culturală rar întâlnită, în care elementele britanice și mediteranene se îmbină într-un mod natural. Dialectul Lanito, utilizat frecvent în conversațiile zilnice, ilustrează această fuziune culturală, combinând structuri lingvistice din engleză și spaniolă cu influențe provenite din alte tradiții europene. Istoria orașului este vizibilă în arhitectura sa, unde clădirile reconstruite după incendii sau conflicte militare coexistă cu structuri care au rezistat de-a lungul secolelor. Statuia din piața Casemates este dedicată soldaților care au luptat în cel de-al doilea război mondial. Turnul Almond face parte din castelul Muriș și are o înălțime de aproximativ 18 metri și ziduri de o grosime de 50 de centimetri. Pentru a găsi drumul spre una dintre porțile de intrare în parcul natural a fost nevoie de o urcare serioasă, sunt foarte multe scări. Stânca Gibraltarului reprezintă elementul definitoriu al acestui teritoriu, atât din punct de vedere geografic, cât și simbolic. Ridicându-se la o altitudine de 426 de metri, aceasta a constituit de-a lungul istoriei un punct strategic esențial pentru controlul accesului în Marea Mediterană. Importanța sa este reflectată în succesiunea de puteri care au deținut controlul asupra acesteia, de la mauri, care au cucerit-o în anul 711, până la britanici, care au preluat-o în 1704 și au menținut-o până în prezent. Denumirea Gibraltar derivă din expresia arabă Jabal Tariq, care face referire la liderul militar Tariq ibn Ziyad, subliniind influența profundă a perioadei islamice asupra identității regiunii. În interiorul stâncii se desfășoară o rețea impresionantă de tuneluri construită în timpul celui de-al doilea război mondial, care transformă Gibraltarul într-un exemplu remarcabil de inginerie militară. Aceste galerii subterane, extinse pe zeci de kilometri, au fost concepute nu doar ca elemente defensive, ci ca o infrastructură completă capabilă să susțină viața și operațiunile militare în condiții extreme. Până în 1945 erau săpați 45 de kilometri de tuneluri. La tuneluri au lucrat ingineri britanici, mineri și o companie canadiană specializată în tuneluri. Puteți citi și detalii despre avionul Spitfire și rolul lui strategic, controlând intrarea în Marea Mediterană și conlucrând cu armata britanică în a menține Germania și pe Hitler în inferioritate la nivelul războiului aerian. Gibraltar era un punct critic unde avioanele Spitfire erau reparate și alimentate. Stay tuned for further updates and stay safe. This is the BBC Home Service signing off. Puteți citi și povești de la sursă despre cum în timpul războiului băștinașii din Gibraltar au fost evacuați în diferite colțuri ale lumii, în Marea Britanie, Spania, Maroc, Madeira și chiar în Jamaica. Pe toată perioada celui de-al doilea război mondial au fost evacuați peste 16.000 de oameni. Puteți vedea și camerele de spionaj și chiar puteți să aflați ce nume de spion vi s-ar fi potrivit. Suntem provocați la introspecție prin mesajul "Nu uitați, gura fără frâu înneacă corăbii". În cel de-al doilea război mondial au fost mai multe operațiuni eșuate, printre care și operațiunea Felix, care urmărea invazia Gibraltarului. Generalul Franco nu a acceptat acest plan al lui Hitler, invocând chiar frica de a nu fi atacați de britanici, așa că operațiunea n-a mai avut loc. Dacă ar fi avut succes, fața Europei ar fi arătat diferit astăzi. O altă operațiune, Tracer, a fost construirea unei peșteri ascunse și izolate fonic în inima stâncilor. Aici ar fi intrat 8 bărbați care, în cazul în care Gibraltar ar fi căzut în mâinile inamicilor, aceștia ar fi spionat inamicii și ar fi trimis vești aliaților. Toți acești 8 bărbați au fost instruiți în Scoția și în Kent pentru a face față unei astfel de misiuni.
Atmosfera actuală a acestor spații transmite o senzație profundă de izolare și introspecție, evocând condițiile dificile în care soldații au trăit și au operat. Rolul acestor tuneluri era esențial în contextul strategic al Gibraltarului, permițând monitorizarea activităților maritime și protejarea resurselor în eventualitatea unui atac. Spațiile create includeau facilități esențiale precum dormitoare, bucătării, spitale și centre de comandă, reflectând nivelul de planificare și complexitate al proiectului. Toată istoria celui de-al doilea război mondial este prezentată fie în imagini, fie în scris. Ziua Victoriei este de asemenea reprezentată și celebrată. Ne sunt prezentate inclusiv texte din ziarele locale care anunțau încheierea războiului și moartea lui Hitler. La capătul unuia dintre tuneluri ajungeți la un balcon impresionant. Ieșirea este foarte îngustă, dar merită să continuați drumul. Luminița de la capătul tunelului. Aveți parte de imaginea asta și nu merită să renunțați. La final vă așteaptă o priveliște absolut superbă. Ne-am continuat drumul către tărâmul maimuțelor. Macacii de Barbaria constituie una dintre cele mai distinctive caracteristici ale Gibraltarului, fiind singurele maimuțe sălbatice care trăiesc în mod natural pe continentul european. Originea prezenței lor în această regiune rămâne subiect de dezbatere, fiind asociată fie cu migrații naturale din Africa de Nord, fie cu introduceri deliberate realizate în perioade istorice timpurii. Aceste primate prezintă o structură socială complexă, organizată în grupuri bine definite, unde relațiile interindividuale sunt menținute prin comportamente precum îngrijirea reciprocă și cooperarea în creșterea puiilor. Importanța simbolică a maimuțelor este evidențiată de legenda conform căreia prezența lor continuă garantează menținerea Gibraltarului sub control britanic, o credință care a influențat chiar decizii politice în timpul celui de-al doilea război mondial. Interacțiunea lor cu oamenii este caracterizată de o adaptabilitate remarcabilă, manifestată prin capacitatea de a recunoaște obiecte, de a exploata oportunități și de a învăța din experiență.
Această inteligență, combinată cu lipsa fricii față de oameni, poate genera situații imprevizibile, motiv pentru care vizitatorii sunt sfătuiți să mențină o distanță adecvată și să nu hrănească maimuțele. Observarea lor oferă o perspectivă fascinantă asupra comportamentului primatelor și ridică profunde întrebări despre relația dintre om și natură. Înapoi la istorie, de data aceasta în tunelurile Marelui Asediu. Cu mult timp înainte ca tehnologia modernă să transforme Gibraltarul într-o fortăreață subterană complexă, ingeniozitatea umană fusese deja pusă la încercare în timpul unuia dintre cele mai intense conflicte din istoria sa, Marele Asediu, desfășurat între anii 1779 și 1783. În această perioadă, forțele spaniole și franceze au încercat, timp de peste 3 ani, să recucerească Gibraltarul de la britanici, considerând controlul acestui punct strategic esențial pentru dominația asupra Mediteranei. Confruntați cu o presiune constantă și cu resurse limitate, apărătorii britanici au recurs la o soluție inovatoare care avea să schimbe definitiv modul în care stânca putea fi utilizată din punct de vedere militar. Inițial, ideea a fost una simplă, să se creeze pasaje din interiorul rocii pentru a facilita deplasarea rapidă a artileriei între diferite puncte de apărare. Cu toate acestea, pe măsură ce lucrările avansau, conceptul a evoluat într-un sistem defensiv sofisticat, în care deschiderile în stâncă permiteau amplasarea tunurilor direct în interiorul acesteia, oferind o protecție naturală și un unghi strategic superior asupra forțelor inamice. Procesul de excavare a fost extrem de dificil, desfășurându-se în condiții precare, fără echipamente moderne și într-un mediu caracterizat de temperaturi ridicate, praf și ventilație limitată. Cu toate acestea, perseverența și determinarea soldaților au transformat această inițiativă într-un succes remarcabil, contribuind decisiv la rezistența Gibraltarului în fața asediului prelungit. Astăzi, aceste tuneluri nu reprezintă doar o realizare ingineriască impresionantă, ci și o mărturie a adaptabilității și ingeniozității umane în fața adversității. Un alt punct unde puteți vedea maimuțe este chiar lângă Skywalk. Chiar ne-am așezat pe o bancă la o poză. Aici chiar aveau construit un loc în care li se dădea de mâncare. Aveau varză, morcov, portocale sau cartofi.
Puii de maimuță sunt adorabili. Tu regardes méchant là. La o altitudine considerabilă, aproape de vârful stâncii, se află Gibraltar Skywalk, o structură modernă care oferă o perspectivă spectaculoasă asupra întregii regiuni. Construit inițial ca punct de observație militar, acest loc a fost transformat într-o platformă panoramică accesibilă publicului, păstrând însă esența sa strategică. Skywalk nu este doar un loc pentru fotografii spectaculoase, ci și un spațiu care invită la reflexie asupra dimensiunii geografice și istorice a acestui teritoriu. Podeaua din sticlă suspendată deasupra stâncii oferă senzația de plutire deasupra peisajului. Privind în jos se dezvăluie versanții abrupți ai stâncii, în timp ce în depărtare se întind apele Mediteranei și ale Atlanticului. Zilele senine, linia orizontului dezvăluie conturul Africii, transformând acest punct într-un simbol vizual al proximității dintre continente. Gibraltar este un punct major de migrație, este ultima oprire înainte ca, de exemplu, rândunelele să zboare spre Africa. Pe lângă păsările migratoare, întâlnim și potârniche cu picioare roșii, care chiar ne-a tăiat calea. Următoarea oprire, peștera Sfântul Mihail și da, și aici puteți întâlni maimuțe. Adânc în interiorul stâncii se află una dintre cele mai fascinante formațiuni naturale din Gibraltar, peștera Sfântul Mihail, un spațiu care combină frumusețea geologică cu o bogată încărcătură mitologică și istorică. Formată de-a lungul a mii de ani prin acțiunea lentă, dar constantă a apei asupra rocii calcaroase, această peșteră este caracterizată de prezența impresionantă a stalactitelor și stalagmitelor, care creează un peisaj aproape suprarealist. În antichitate se credea că această peșteră reprezintă o poartă către lumea subterană sau chiar o legătură secretă cu continentul african, reflectând fascinația și misterul pe care astfel de formațiuni le-au exercitat asupra imaginației umane.
În perioada celui de-al doilea război mondial, peștera a fost adaptată pentru utilizări militare, fiind pregătită pentru a servi drept spital de urgență, deși nu a fost utilizată în mod activ în acest scop. În prezent, spațiul principal al peșterii a fost transformat într-o sală de concerte, unde acustica naturală amplifică sunetul într-un mod spectaculos, oferind o experiență culturală unică într-un cadru natural. Am ales să ieșim din rezervația naturală pe la Poarta Evreilor. Grecii antici numeau stânca Gibraltarului și muntele Jebel Musa din Maroc ca fiind stâlpii lui Hercule. Următorul obiectiv este Europa Point, dar pe drum ne-au atras atenția câteva detalii. Trotinetele electrice de închiriat au și cască și există parcări delimitate pentru motociclete și scutere, fiecare spațiu este valorificat, fiindcă sunt foarte multe scutere. La extremitatea sudică a Gibraltarului se află Europa Point, un loc care simbolizează atât sfârșitul geografic al Europei, cât și începutul unei conexiuni vizuale directe cu Africa. Această stâncă oferă o perspectivă amplă asupra strâmtorii Gibraltar, unde apele Mediteranei se întâlnesc cu cele ale Oceanului Atlantic, creând un peisaj dinamic și mereu schimbător. Farul din Europa Point, cu o înălțime de 19 metri, situat la 49 de metri deasupra nivelului mării, construit în secolul XIX, continuă să ghideze navele care traversează această rută maritimă intens circulată, fiind un simbol al continuității și al siguranței în navigație. Așezările din jurul farului erau ale celor care operau farul, dar care au fost părăsite când sistemul a fost automatizat în 1994. Pe faleza de la Europa Point se află memorialul Sikorsky și elicea unui avion B-24 Liberator care s-a prăbușit în 1943, omorând primul ministru polon, generalul Władysław Sikorski și alte 15 persoane. De-a lungul secolelor, Gibraltar a adus resurse marine abundente țărilor mediteranene. Pescuitul tonului, spre exemplu, se face cu o tehnică feniciană veche de 3000 de ani, se pun capcane pentru ton în zona în care pește migrează din apele reci ale Atlanticului în cele calde mediteranene pentru a-și depune ouăle. Această migrare a făcut ca înstrâmtoarea Gibraltar să fie un volum mare de ton. Descoperiri arheologice recente au scos la iveală că pe vremea Imperiului Roman existau aici fabrici de procesare a balenelor. O firmă norvegiană și-a pus în aplicare proiectul în 1920 și în anul următor au prins circa 600 de balene. Compania a avut ca țintă cetacele, adică balenele, delfinii, porcii de mare, care erau folosite pentru ulei de lampă. Produsele adiacente care puteau fi produse au fost concentratele de vitamine, insulina și parfumuri. Până în 1927, populația balenelor a scăzut atât de drastic, încât firma a fost obligată să închidă. De-a lungul timpului, această zonă a avut o importanță strategică semnificativă, fiind utilizată pentru observație și apărare datorită poziției sale privilegiate. Astăzi, Europa Point oferă nu doar o experiență vizuală impresionantă, ci și un punct de întâlnire între continente, culturi și istorii. Gibraltar reprezintă mai mult decât un simplu punct geografic. Este un spațiu în care istoria, geografia și cultura se intersectează într-un mod unic, creând o identitate complexă și profundă. De la stânca sa impunătoare și tunelurile ascunse, până la fauna sa distinctivă și poziția sa strategică, fiecare element contribuie la definirea unui loc care continuă să fascineze și să inspire. Vă recomandăm o vizită în Gibraltar, chiar merită! Vă mulțumim pentru vizionare! Pe curând!